330 de lei! Ce ai făcut, Căprior? Nu uita să dai un like și un follow dacă vrei să vezi mai multe oferte de la Carpatia. Suntem în Căbănuța Galeșu, perfectă pentru două persoane, în special cuplu. De ce? Pentru că avem un pat matrimonial, iar pe perete avem lacul Galeșu, ca să nu uiți unde ai fost cazat. Hai să mergem mai departe. Avem un dulap unde este loc și pentru el și pentru ea. Avem un mini frigider unde poți să-ți ții băutura la rece, o măsuță unde poți să-ți planifici următorul traseu și avem piesa de rezistență, termoșemineu pentru perioadele reci și desigur aducătorul de romantism. Iar pentru final am păstrat un loc unde poți să-ți pui papucii, un mini TV și cuierul unde poți să-ți pui hainele. Spune sincer, ai vrea să te cazezi aici? Lasă-mi în comentarii. Penultimul lucru care face cabana asta extraordinară, avem un duș walk-in, toaletă, oglindă, chiuvetă, soape oferim noi. Ultimul lucru pe care vreau să ți spun despre cabana asta este că avem și o terasă proprie care are vedere la curtea interioară, avem și un pârâu cascadat și desigur un view cu pădurea. Pentru rezervări ai linkul nostru în bio și poți să-ți rezervi direct de pe site.